Salut! Sunt Alex și astăzi vreau împreună cu voi să mai explorăm din aplicațiile Google. La lecția anterioară am discutat inițial despre aplicația Google Drive, da? Despre aplicația Google Drive. Urmează astăzi să explorăm aplicația Google Meet. Google Meet. Așa. Haideți să vedem această aplicație Google Meet. Iar dacă accesez butonul, automat mă duce pe pagina Meet Google și noi utilizăm această aplicație când facem o lecție online, propriu-zis. Avem câteva posibilități. Am posibilitatea de a începe instantaneu o întâlnire sau am posibilitatea ca să programez această întâlnire pentru viitor. Da? Hai să încercăm întâi să vedem. Deci, iată, dacă apăs începe sau particip la o întâlnire, da? Dacă pun începe sau particip la o întâlnire, uitați, dacă vedeți, îmi cere să pun un cod. Da, un cod. Asta în caz când, de exemplu, eu deja am codul la întâlnire, eu încerc să o accesez aici. Nu neapărat, apropo, să spun cod, pot spune deodată continuați, dar pot scriu un nume a întâlnirii, hai să spunem clasa viitorului. Clasa viitorului. Așa, apăsăm continuați. Și observăm ce se deschide. Deci, în primul rând, mă întreabă, pentru că este un browser nou, mă întreabă dacă Google Meet poate să-mi utilizeze camera și microfonul. Evident că îi dăm permisiunea să facă acest lucru. Și mai mă întreabă dacă să-mi trimită notificări. Da? Deci, iată, apare camera web. Așa. Înainte de începe întâlnirea, se recomandă, mai ales dacă am niște căști, am poate o box, o cameră web cu microfon, să setez careva date. Da? Setez careva date. Iată aici la aceste 3 punctioare, încerc să-mi setez sunetul. Uitați-vă, sunetul și video. Da? Iată aici este setări. În caz când eu nu fac o lecție, gen să am tabla în spate unde scriu ceva, eu pot să pun și un fundal, de exemplu. Haideți, de exemplu, dacă pun. Și încă ulterior a apărut o funcție nouă, ceea ce nu era anterior, adaugă un stream din cadrul organizației. Așa. Deci, hai să încercăm să vedem ce înseamnă fundalul ăsta nostru. Așa, dacă observați, mi-a blurat fundalul. Acum vreau să, împreună cu voi, să schimb careva setări. Și atât mi apare setări audio și în sens dacă am alt microfon aici, de exemplu, da, aleg din posibilitățile care sunt. Prestabilit spune microfonul de la calculator, dar eu, de exemplu, am niște căști și pot să utilizez, de exemplu, microfonul de la căști și modific. Și filmulețul video, da? Se pune în calitate, cea mai mică calitate. Noi putem să modificăm această calitate a videoului, dar doar dacă camera permite acest lucru, la mine permite. Așa. Și respectiv participă acum. Accesăm participă acum. Așa. Iată, uitați-vă ce apare aici. Pseudonimul întâlnirii se poate folosi doar în centrul nostru, dar în cazul când noi suntem toți conturi G Suite, noi putem să accesăm cu codul clasa viitorului și să intrăm în acest Meet. Da? Dar nouă ne trebuie, iată, asta de mai jos. Observați linkul. Trimiți aceste informații persoanelor care vrei să participe la întâlnire. Și eu pot să copiez, eu pot să copii linkul dat sau pot să adaug persoane cum adăugam la Google Drive prin invitație cu mail, de exemplu. Da? Iată, de exemplu, eu adaug Leahu Alexandru, clasa viitorului, trimite un e-mail. Și se transmite e-mail, respectiv eu, pe contul meu de clasa viitorului, deja am obținut invitația. Da? Ce avem noi aici în partea dreaptă? Când deja oamenii se conectează, numărul de persoane se modifică de la 1 la mai mulți. De la 1 la mai mulți. Și este și un chat, unde oamenii pot să comunice ușor. Un lucru foarte important, de obicei noi ori avem de verificat niște teme sau niște prezentări de a studenților sau niște studenți au de prezentat careva lucruri în Meet, nouă ne trebuie foarte mult această funcție prezintă acum. Iată, prezintă acum. Uneori noi ca profesori trebuie să demonstrăm ecranul sau calculatorul, dar uneori și studenții noștri au nevoie de acest lucru sau elevii. Haideți să vedem cum se întâmplă o prezentare de ecran.
Iată, pun prezent acum, primul lucru, da? Următorul pas, aleg tot ecranul, în caz că eu am de prezentat tot ecranul, sau, de exemplu, dacă e ceva pe calculator, o prezentare, eu aleg doar o fereastră. De obicei nu ne complicăm, alegem tot ecranul. Și mi se deschide la mine, iată așa, un meniu. Eu trebuie să aleg această fereastră și să apăs butonul Trimite. Și iată acum, dacă observați jos, aplicația Meet are acces la ecran și respectiv oamenii care sunt aici deja văd ecranul meu. Când finalizez de arătat sau demonstrat ceva studenților, colegilor sau elevilor, pun oprește prezentarea ecran. Eu, de exemplu, dacă să fiu, de exemplu, un colaborator sau un elev, eu pot să aleg pe cine să mă uit. Eu pot să mă uit aici ori la prezentare sau pot să mă uit la ambele odată, de exemplu, dacă e doar o ședință în doi sau un lucru în echipă, de exemplu. Da? Iată, aici, la aceste 3 puncte care spuneam noi inițial când setam audio și video, este schimbă aspectul. Așa. Și eu am câteva opțiuni. Pot să mă fiu în centru atenției, asta în cazul când eu sunt elev și ca să nu văd alți colegi de mei care mi pun în bară laterală, eu pot să pun în centru atenției, dar pot să pun automat, singur generează. Așa, sau bară laterală, când să am totuși să văd cine este împreună cu mine, sau mozaic. De obicei, în centru atenției utilizăm atunci când noi avem ceva de filmat, de arătat, când eu, de exemplu, trebuie să fiu aici, da? Adică eu nu trebuie să văd copiii mă văd pe mine și eu discut cu ei prin cască. Așa. Și când finalizez prezentarea ecranului, opresc pur și simplu prezentarea. Așa, hai să mergem mai departe. Ce funcționalități mai apare? Deci spuneam că Google se află într-o continuă îmbunătățire, respectiv funcționalitățile aplicațiilor, ele se adaugă în timp real. De exemplu, iată, funcția asta de sus deschide un articol geam, este funcționalitate respectiv nouă. Iată, în caz când eu, de exemplu, pot fac acest Meet de pe o tabletă, de exemplu, unde pot scrie cu un pix, cu stilou, sau am de lucrat cu elevii colaborativ, poate, nu știu, un brainstorming de făcut. Eu deschid această tablă albă. Hai să vedem. Deci, începe o nouă tablă albă sau să aleg din Drive. Deci, când eu deja am creat această tablă albă, eu o aleg din Drive. Dar că eu nu o am creată, eu o creez, iată, așa, împreună cu elevii mei. Și atât automat se deschide această tablă albă. Este tot o aplicație Google și respectiv lucrăm colaborativ. O distribui, de exemplu, cu studenții mei ulterior. Așa. Încă o funcție care pentru mine e foarte utilă este înregistrarea ecranului. Poate cineva, de exemplu, absentează la ore sau poate nu este atent sau nu a reușit să înțeleagă subiectul lecției. Eu înregistrez această întâlnire, după care, de exemplu, eu apăs, accesez înregistrare. Evident că trebuie să am cumva consimțământul și permisiunea oamenilor care participă la această ședință, la această întrunire. Și respectiv pun acceptă și observ că, iată, în partea stângă deja apare acuși curând înregistrarea. Da? Iată, apare că se înregistrează, dacă observați. Toată această înregistrare, la finalul întrunirii noastre, eu deja pot să o opresc. Iată, oprește înregistrarea și filmulețul pe care s-a format la noi se stochează pe Google Drive-ul nostru. Deja noi de acolo putem să o utilizăm în scopurile noastre, să o stocăm undeva, să o transmitem cuiva, să-i dăm rol de editor sau de cititor la acel filmuleț. Așa. În caz când poate în engleză, respectiv eu am subtitrări, pot să activez aceste subtitrări. Unele funcții nu sunt, din păcate, compatibile cu poziția geografică a țării noastre. De exemplu, folosești un telefon pentru audio. De exemplu, această funcție e posibil doar pentru câteva țări, atât America, până când și Statele Unite ale Americii și Canada. Ulterior, posibil să fie și pentru noi. Așa. De exemplu, dacă eu sunt elev și nu am nevoie de
toată bara asta de meniuri din stânga, să nu văd cine este. Acum eu vreau să văd profesorul în centrul atenției, eu închid acest lucru și respectiv văd doar omul din centrul atenției. Sau pot să-l pun pe tot ecranul, de exemplu. Și atât respectiv am doar persoana pe care eu trebuie să o văd. Sau poate, de exemplu, profesorul filmează mai mult tabla sau poate e o conferință online și pot să fac așa. De aspect am înțeles. Se poate de adăugat diferite îmbunătățiri, dar deja astea sunt extensii suplimentare și noi o să facem o lecție nouă pentru extensiile ce ține de Google Meet. Acum, dacă am finalizat apelul, eu închid. Dacă, de exemplu, de obicei se recomandă când e o ședință mai mare și să nu fie, de exemplu, ecouri și mai mulți elevi vorbească odată, se recomandă ca acest microfon să fie dezactivat și să fie activat doar în momentul când un student sau un coleg, de exemplu, în ședință ia cuvântul. Și când finalizez ședința, pur și simplu ies din apel. Așa, deci a ieșit din întâlnire, dacă vreau să revin la, conectez din nou, dacă respectiv nu vreau să revin la ședința aceasta, revin la ecranul de pornire, la Google Meet. Așa. Ce mai avem aici la setări? Iată setările cele la video care spuneam apar inițial, eu pot să le setez și aici implicit, da? Să leg camera care să fie și microfonul care să fie utilizat în ședința mea. Asta e despre Google Meet în ceea ce privește o ședință instantanee. Urmează următoarea lecție deja să ne învățăm cum să planificăm o ședință în Google Calendar și cum acest link acestui Meet să fie permanent. Mersi mult pentru atenție. Sper că ți-a fost de folos.